a mea banca asta. Nu, eu am luat-o prima, lasă-mă să stau aici, că tu ai stat mereu în ultima bancă. Deci nu vreau să ne certăm, ți-am spus clar anul trecut că eu o să stau anul ăsta aici în bancă. Da, lasă-mă în pace. Cătălina bună, ce faci? Maria, marși din banca mea că te omor, da? Asta este locul meu, am plătit pentru el. De aici că mi-l infectezi. Acum, Cătălina, iartă-mă, stăpâna mea, scuze, n-am vrut să ți-l iau. Uite, hai că ți-l curăț eu în pauză. Poftim, iartă-mă. Ce zici, coaie? Iar am la locurile astea, ha? Da, coaie, așa cum am stabilit, că doar ți-am spus că stăm aici. Mișto, coaie, păi așa rămânem și în anii următori, da, coaie? Da, coaie, ia mâna de pe piciorul meu, coaie. Bună dimineața, copii, mă bucur să vă revăd în nou la an școlar. Mama mia, ce în clasa asta, sper că nu v-ați rupt iară gâtul pentru ultimele bănci, nu? Sunteți bine? Nu v-ați certat iar pe bănci, nu, Cătălina? Da, doamna, toată lumea a îngenunchiat în fața mea, ca de obicei. Mă bucur, fată, mă bucur că sunteți bine. Ana, tu ce ai pățit? Ești cam înflăcărată, ai ochii roșii, ai tras ceva? Ce faci, fată? Dar nu-i corect că nu vreau să mai stau în primele bănci, că iar o să vină sclerozata aia de fizică să mă traumatizeze și belitele alea două stau mereu în ultima bancă, la naibii să le ia pe alea, că jur că le omor în pauză.